o drumeție pe tărâmul versanților calcaroși, peșterilor spectaculoase și panoramelor încântătoare. În acest episod vom descoperi rezervația Cheile Șugăului Munticelu, ce ne va purta printre stânci și flori spre cele mai pitorești peisaje. Haideți să descoperim împreună acest mic colț de rai! Bună dimineața! Vă salut dintr-o nouă aventură. De această dată, noi suntem într-o zonă relativ nouă. Am mai făcut câteva trasee pe aici, însă în rezervația Cheile Șugăului Munticelu nu am mai fost niciodată, chiar dacă este foarte, foarte aproape de Cheile Bicazului și pe acolo am mai fost de multe ori, n-am reușit niciodată să ajung în Cheile Șugăului și am zis că merită să fac o vizită, să fac cel puțin un traseu pe aici. Această zonă este cunoscută pentru traseele de Via Ferrata, însă noi nu o să facem traseu de Via Ferrata. Probabil când o să-mi iau și eu echipamentul necesar, o să facem și aceste trasee, chiar îmi doresc pe viitor. Însă astăzi o să facem unul dintre cele 3 trasee de drumeție și eu am ales pe cel cu bulină galbenă. Sincer, nu prea știam ce să aleg, însă cel cu bulină galbenă mi s-a părut de pe hartă cam cel mai ofertant, cu mai multe puncte de belvedere. Cel cu bulină galbenă merge către peștera Munticelu. Încă nu știu dacă este deschisă, din ce am văzut pe net ar fi închisă. Acum rămâne de văzut când o să ajungem acolo, dar cu siguranță o să întâlnim puncte de belvedere foarte, foarte frumoase. Acest traseu, ca toate traseele din Cheile Șugăului, pornește de la cabana Ecolog și ar trebui să dureze undeva la 3 ore, estimez undeva la maxim 4-5, cu tot cu filmat și poze și ce o să mai facem noi. De această dată este și Marius cu mine. Noi am făcut de mult o drumeție împreună, de data aceasta a venit și el cu mine. Suntem în mini-vacanța de 1 mai și abia așteptăm să descoperim această zonă a Cheilor Șugăului. Și probabil că în următoarele zile o să mai facem o drumeție sau două tot pe această zonă în Cheile Bicazului. Probabil că o să descoperim și alte locuri noi, încă nu știm. Depinde foarte mult și de vreme și cum o să evolueze aceasta, dar rămâne de văzut. Până una alta, haideți să descoperim acest traseu. Din acest punct sunt 2 variante de traseu către peștera Munticelu, una mai ușoară și una mai grea. Iar noi am ales varianta mai grea. Am zis că ne încercăm norocul. Dacă o fi chiar atât de greu și nu putea trece, ne întoarcem și mergem pe cealaltă variantă. Dar pare mai spectaculoasă această variantă, mai dificilă. De asta vrem să mergem pe ea. Chiar suntem curioși cum e. Această variantă trece prin peștera Tunel, varianta aceasta mai dificilă, pe când cealaltă este mai ușoară, dar este directă. Aceasta ocolește un pic. Cât de tare este această peșteră. Deci, a fost un pic dificilă urcarea, dar am urcat pe partea aceea unde vedeți în spatele meu luminița și o să ieșim pe cealaltă parte, acolo unde este cealaltă luminiță. Acum am înțeles și este foarte logic de ce se numește peștera tunel. Pentru că e ca un tunel, intri într-o parte și ieși în alta. Nu este un pic să urcați, sunt peruri destul de mari, dar pentru cei înalți nu cred că este absolut nicio problemă. Pentru cei scunzi, în schimb,
cred că este un pic dificil. Dar sunt oricare de undeva la 2-3 minute, adică și atât, și scăpați de greu. Am ieșit din peștera Tunel, am dat de un locșor foarte frumos de belvedere amenajat, cu o măsuță, cu niște băncuțe, un fel de foișor. Cât de frumos se vede de aici! Se vede foarte frumos spre cheie Becazului. Privește asupra cheilor, este de-a dreptul spectaculoasă și aceste stânci care formează cheile șugăului, de asemenea, sunt foarte, foarte frumoase. Nu mai zic de pădurile acestea mixte, de foioase cu rășinoase, verde închis cu verde deschis. Este un adevărat spectacol. Se vede foarte, foarte, foarte frumos. Din dronă se vede și cariera de calcar și, bonus, foarte, foarte mulți iriși. Și, cum îmi place mie, nu este un traseu prea aglomerat. Am văzut doar câteva persoane până acum, cred că 2 cupluri și cam atât. În rest a fost foarte liber, se mai aud acum că vin niște persoane spre locul de belvedere, dar până cât am stat noi la o pauză de masă am fost singur și am avut această privire doar pentru noi și este incredibil cât de frumos este acest traseu. Din păcate, sau din fericire, nu știu cum să zic în acest moment, peștera Munticelu este închisă. Și de ce zic din fericire? Deoarece la intrare era un panou prin care era explicat de ce a fost închisă peștera. Mai exact, majoritatea stalactitelor și stalagmitelor din peșteră au fost vandalizate de-a lungul timpului și a fost închisă pentru a opri aceste vandalizări, pentru a o proteja, ceea ce mi se pare absolut normal. Se poate vizita peștera, însă doar cu ghid. Din ce am înțeles de la cabana ecolog, trebuie să vorbiți pentru cine vrea să vină cu ghid. Nu știam această informație dinainte, dacă știam, probabil că am fi optat și noi pentru această opțiune, dar acum nu ne mai întoarcem încă o dată, probabil că o să rămână pentru o altă dată o vizită. Din ce am văzut eu în pozele acestea de pe panoul ăla din față, chiar era foarte frumos, păreau foarte, foarte multe stalactite, stalagmite, coloane. Chiar părea o peșteră impresionantă, de dimensiuni impresionante. Nu știu, n-am văzut niciodată în realitate, însă dacă ați văzut-o voi, chiar vă rog să-mi spuneți cum vi se pare în realitate. Mi se pare incredibil că avem asemenea obiective atât de frumoase și prețioase și unii oameni aleg pur și simplu să le vandalizeze. Adică nu pot să înțeleg acest lucru, nu pot să înțeleg lipsa asta de educație, că altfel nu știu cum să-i zic. Că tot ziceam de lipsa de educație. Acum, înainte să plecăm noi de la forișorul acela, unde era locul de belvedere, a venit o familie. De fapt, cred că erau 3 adulți și vreo 3 copii. În afară de faptul că nu aveau echipament, nu mai zic despre asta, mi se pare total irresponsabil să aduci copiii pe munte, pe un traseu
care totuși are diferență destul de mare de nivel. Nu chiar mare, dar cred că pentru copii este mai dificil. Erau copii undeva între 5 și 8-9 ani, din ce mi s-a părut mie. Unul dintre copii avea un buchet destul de mare de iriși, că v-am zis că sunt foarte, foarte mulți iriși pe aici, foarte mulți stăjenei de munte și avea un buchetel foarte mare. Să zicem că nici așa nu ar fi atât de grav, deși nu e ok să rup, nu e ok, alții ce mai văd. Însă, problema a fost că rupea irișii și îi lăsa pe potecă. În urma lor, unde am mers noi pe traseu, erau dâre așa de iriși. Mai mergeam, mai vedeam 1-2, mai mergeam, mai vedeam 1-2 rupți și aruncați pe potecă. Mi se pare total inadmisibil. Una e să zic ce, că nu știi, că n-ai voie să rupi. Dar dacă îi rupi și arunci, atunci chiar este lipsă de bun simț. Am terminat și noi traseul, mi-a plăcut foarte, foarte mult acest traseu. A fost scurt, dar atât de divers. Am văzut și locuri de belvedere, am văzut și păduri superbe, am văzut și flori, am văzut și poienițe, am văzut și peisaje din aceste pastorale. A fost incredibil, super. V-am spus ce nu mi-a plăcut, faza cu acei copii și ghiciți ce? La coborâre noi am luat o pauză mai lungă în Poiana și au coborât și oamenii aceia după noi. Și ghiciți ce? Fetița aceea nu mai avea nicio floare. Asta înseamnă că le-a aruncat pe toate și avea foarte, foarte multe când ne-am întâlnit noi cu ea. Și părinții, bineînțeles că sigur nu i-au spus mic, pentru că dacă i-ar fi spus ceva, nu ar mai fi avut flori în mână, atât de multe flori în mână, că erau foarte multe, cred că a cules tot ce a găsit în cale. Da, mi se pare foarte urât, dar asta este acum. Acum noi o să ne îndreptăm spre cazare. Avem o cazare foarte, foarte drăguță pe care o să vă arătăm și vouă în curând, undeva în apropierea lacului Roșu. Suntem și noi foarte, foarte curioși cum e, chiar că o să fie foarte, foarte frumos, deci stați alături de noi. Și am ajuns și noi în sfârșit la această cazare super drăguță. Așteptam această cazare. Am văzut de multe ori când am trecut pe aici această căsuță și am zis că odată o să rămânem aici cazați și de data asta când am venit împreună ne-am luat aici câteva nopți. Casa noastră pentru următoarele 3 nopți. E foarte drăguță cazarea, nu este foarte, foarte modernă, însă eu consider că ai cam tot ce ai nevoie într-o asemenea căsuță. Ai și terasă, o mini terasă la căsuță, căsuțele sunt individuale, cum ar fi o cameră. Și ai și locuri de făcut grătar, și locuri de luat masa și priveliștea este superbă. Abia așteptăm să ieșim un pic, să ne plimbăm pe la lacul Roșu în seara asta. Nu cred că o să mai facem altceva în seara asta în afară de plimbarea la lacul Roșu, pentru că mâine vrem să facem un traseu mai lung, așa că în seara asta facem ceva lejer. Am făcut și astăzi un traseu tot așa un pic mai ușor.
Nouă tot traseul acela cu foarte multe pauze ne-a luat 4 ore. Dar am luat multe pauze, am admirat, am pozat, ne-am bucurat. Chiar a fost un traseu foarte frumos, cel din cheile Șugăului. Am zis că este foarte drăguță și că ne place mult, dar nu v-am zis cum se numește. Se numește Căsuțele Suhardul Mic. Așa se numește acest loc și pentru că se află chiar la baza Suhardului Mic și foarte aproape de Lacul Roșu. Pe jos este iarbă, floricele, este așa o încântare și priveliștea aceasta și nu mai zic de pădurea aceasta în diferite nuanțe de verde. Atât de frumos, este foarte frumos aici în natură să stăm. Și nu, credeam că o să facem frigul în căsuță, chiar ne-am gândit dacă o să avem căldură, dar chiar este bine, avem și un fel de radiator ceva, deci nu o să ne fie frig. Și acum haideți și la o plimbare pe la Lacul Roșu să admirăm lacul și pădurea și ce om mai găsi pe acolo. Aproape am încheiat plimbarea în jurul Lacului Roșu și la ce concluzie am ajuns eu până acum? Traseul este destul de drăguț, foarte ușor, este o plimbare, nu sunt urcări coborâri, merge doar în jurul lacului. Marcajul din ce am văzut este cruce roșie. Lacul este foarte frumos, sunt din loc în loc aceste trunchiuri care au mai rămas din vechea pădure și sunt câteva unde chiar au mai crescut din trunchi câte un copăcel. În schimb, nu mi se pare deloc îngrijit ceea ce este pe marginea traseului. Adică băncuțele cam toate sunt rupte, vai de capul lor. Dacă vrei să iei o pauză, nu ai unde. Nu zic că, vai, este un traseu extenuant și trebuie să iei o pauză și așa. Este un traseu foarte ușor. Într-o oră de mers lejer faci tot lacul. Însă, poate vrei să stai și tu, să privești lacul mai mult timp și vrei să stai undeva pe o băncuță. Adică, nu înțeleg, ori nu să nu fie deloc băncuțe, dar sunt așa, din loc în loc câteva băncuțe, dar niciuna n-am o să întreagă. Cam toate sunt fără scânduri și scândurile sunt aruncate. Coșurile de gunoi sunt foarte pline, foarte multe gunoaie pe jos. Să spunem mult despre oamenii care au venit pe traseul, gunoaiele acestea pe jos. Pentru că da, vezi că nu ai locurile să-ți arunci gunoiul în coșul de gunoi, dar îl iei cu tine și îl arunci în altă parte. Că nu ai de cărat nu știu câte și e traseu din ăla extenuant, să zici că vai că nu mai poți. Poți să-ți cari sticla sau punga sau ce ai tu. Da. Dar lacul este frumos. Mie mi-a plăcut, așa a fost o plimbare foarte relaxantă. Nu am venit seara, este ora 7 acum și am prins traseul foarte liber. Cred că dacă era pe la prânz, era aici full de lume, acum l-am prins foarte liber. Am întâlnit doar foarte puține persoane de-a lungul lui. Lacul are așa o culoare albăstrui-verzuie, acum aproape de apus, e foarte drăguț, aerul este foarte curat și sunt foarte multe flori pe margine. Acum noi o să mergem la cazare și cred că o să odihnim bine în seara asta, sau cel puțin o să încercăm, pentru că mâine avem de făcut un traseu un picuț mai lung și mai dificil decât ceea ce am făcut astăzi. Un traseu pe care îl aștept, chiar îl aștept cu nerăbdare. Așa că noi ne vedem pe următorul traseu de acum.